Bună seara, dragii mei! Sunt tarotele cu o nouă etalare la alegere de lună plină. Da, știu, luna a fost pe 13, dar din punctul meu de vedere, luna plină durează un pic, o zi, două înainte, o zi, două, trei după. Cred că și voi resimțiți încă energia acestei luni pline. Aveți de ales, dragii mei, între numărul 1, aceste de cărți, numărul 2 și numărul 3. Am desfăcut invers. Ideea era că mi-a plăcut, am observat după ce le-am așezat, că dacă le pun în această poziție, fiecare set de cărți are energie de apă. Marea preoteasă, regina de cupe, regina de cupe. Că toți suntem în zodia Capricornul, scuzați-mă, racului. Suntem încă în zodia racului și această lună în Capricorn, nu știu cum a fost pentru voi, dar mie mi-a activat o zonă care ține de carieră, de ambiție, nu pe tarot carieră, cât pe artă și, nu știu, o anume putere de concentrare pe acele proiecte artistice pe care trebuie să le manifest periodic. În plus, la nivel colectiv, mesaje de la îngeri, am simțit nevoia să vă arăt. Ar fi fost și păcat să pun la loc. Union of Hearts. La nivel colectiv se întâmplă. Se întâmplă ceva, domnilor și doamnelor. 2 și cu 8, 10. Se manifestă o uniune a unor suflete perechi, a unor flăcări gemene. Se întâmplă. O conexiune, o poveste de dragoste care nu poate fi explicată, care nu are înțeles logic, dar are înțeles spiritual, probabil. 28. Poate pe 28 să se întâmple ceva. Însă, get to know each other. Încercați, începeți 44 să vă transformați împreună. Să vă cunoașteți unul pe celălalt. Cei care manifestați această uniune a unor suflete care au ceva de creat împreună. Vedeți? Cei doi se transformă într-un singur pom. Pomul ce înseamnă creație, stabilitate, rezistență. Carte foarte frumoasă. Să sperăm că vă veți bucura cât mai mulți de această vibrație. V-ați ales, da? Eu pun seturile de cărți deoparte și nu o să pot să vorbesc foarte tare pentru că e deja două noaptea. Am promis, mă strădui să mă țin de promisiune, da? Hai să vedem. Înainte să vedem cărțile, cei care ați ales aceste de cărți. Aveți de înfruntat niște conflicte. Aveți semne de foc, semne de apă, roata norocului care ține de Jupiter. Jupiter poate la nivel de tranzit personal sau mini-colectiv, este într-o poziție de, aș spune, stagnare. Norocul nu se învârte. De ce, dragii mei? Pentru că aveți niște oameni dușmănoși, niște conflicte. Poate să fie conflicte interioare referitoare la o dragoste profundă pe care o simțiți. Pentru că această dragoste vă pune în postura în care trebuie să alegeți o cale. Calea veche sau calea nouă? Stagnarea versus expansiunea. Și e greu. E greu. Mai ales, deci e greu de ales, pentru că sunt și conflictele, pentru că sunt vecinii, prietenii, familia, colegii, da? Multă lume care creează tensiune. La capătul setului de cărți, împăratul. Poate să fie dorința voastră de control, dorința de a avea stabilitate în relații karmice, dar care nu vă aduc, aș spune că nu vă aduc fericire emoțională și nici prea multă creștere spirituală. Din acest motiv trebuie să alegeți între relația karmică și o relație cu un suflet pereche. Am spus mesajul de la început, Union of Hearts, poate nu pentru toată lumea, dar pentru unii sigur este. Hai să vedem situația voastră la luna plină în Capricorn. Dacă mai greșesc, nu uitați că e ora 2 noaptea, da, hai să vedem, uite, casa, stabilitate foarte importantă pentru voi sau pentru persoana la care vă gândiți. Luna plină în Capricorn. O situație, numărul 1,
o situație, luna plină Capricorn. Probabil că aveți nevoie și voi de stabilitate, dar vedeți voi, stabilitatea se găsește pe multe căi, făcând compromisuri în relațiile karmice sau construindu-vă singuri autonomia, împăratul și stabilitatea. Era cât pe ce? Cât pe ce? Poate că nu aveți chef de vorbă din cauza acestor tensiuni, din cauza acestor decizii foarte importante pe care trebuie să le luați. Decizii, planuri. Ați văzut și voi, sunt două cărări pe care mergeți. Cea pe care o știți sau cea pe care nu o știți? Mai. Cam greu, hai. O dată, de două ori, de trei ori. Banii. Banii sunt foarte importanți. Și totuși, nu acestea buchetul. Mi-aduce aminte de 9 de monede. Femeia independentă. Una e să fii independent, alta e să ai bani. Nu toți cei care au bani au independență. Depind de alte situații, contracte, personaje în viața lor. Cum am mai spus de atâtea ori, e o mare diferență între a fi bogat și a fi abundent. Probabil că la aceste lucruri vă gândiți în această perioadă. Ar fi interesant dacă ați medita la acest lucru. Hai să vedem energia voastră în această situație. Spiritul pe care a trebuit să-l manifestați în această perioadă. Interesant că acestea au venit invers. Este o lipsă de autenticitate. Ori aveți de-a face cu un personaj care nu este autentic, deci aveți aici secrete, autenticitate și responsabilitate, să-i spun. Poate să fie trecutul cuiva care, interesant, haide, fie de par, care s-a concentrat pe bani, dar a avut o atitudine nesinceră, lipsită de autenticitate, că așa se întâmplă în relațiile karmice, relații reprezentând orice, nu mă refer doar la relații de amor, relații profesionale, familiale, amicale, de, eu știu, de toate genurile, da? Relații karmice. În relațiile karmice e marea provocare, autenticitate, cărarea noastră sau cărarea falsei stabilități. Cum este bogăția, da? Banii. Secrete. Un personaj care foarte secretos, un bun strateg, viclean, da? Mai puțin responsabil. Și, repet, lipsit de autenticitate. Toate trei se leagă și au venit în fața voastră invers. Ideea este că această carte a venit normal. Care reprezintă loialitate față de voi înșivă, față de energia voastră, e interesant, lună plină, energia voastră feminină. Poate să fie și față de o energie feminină care vă transformă, vă ajută, vă arată calea energetică, evident, către transformare. Asta pentru că acest cocor reprezintă Phoenixul în cultura asiatică. O fi vreo femeie, o fi energia voastră feminină, că lună toți avem. Bărbați, femei, toți avem lună în harta noastră natală și atunci trebuie să vă ascultați luna. Poate să fie o lună în semne de apă, poate aveți o lună în semne de apă. Și atunci este atinsă într-un mod pozitiv de luna din Capricorn. Se creează sextile, trigoane, da? Poate chiar și opoziții, dar care ajută la reechilibrare și transformare. Deci, dacă sunteți în energia aceasta, în care voi nu mai știți cine sunteți pentru că a trebuit să trăiți în relații, în care nu v-ați manifestat adevăratul eu, sunteți chemați la transformare. Interesant că această carte mă duce cu gândul și către faeton 3 și 4, 7, faetonul este
acel moment special în viața noastră când luăm deciziile, da? Trecut versus prezent. Ghinion, apropo de roata norocului, versus noroc. Dar uneori și cântărim toate aceste experiențe pozitive și negative pentru a ne pregăti de cărarea, de călătoria pe care trebuie să o facem către stea, către vindecare, către destinul nostru. Nu putem lăsa în urmă trecutul, dar putem învăța din el. Apropo de 7 de lecții saturniene, de profesor interesant. Profesorul mai dur. Ați trecut prea multe, trebuie ca să vă regăsiți eventual stima față de voi, bogăția voastră, aș spune interesant cum vine mesajul, este dincolo de bogăția fizică, trebuie să descoperiți bogăția voastră spirituală, energetică, pentru că peștii reprezintă, este simbol creștin totuși. Da, reprezintă abundență, dar e și simbol creștin, este simbol de apă. Bogăția voastră emoțională și spirituală e dincolo de materialul pe care l-ați făcut eventual unii dintre voi până acum. Foarte interesant mesaj. Iată, sunteți protejați. Sunteți protejați și chidații este clar o energie feminină care vă arată calea. În cazul în care nu știți că sunteți, nu știți ce să alegeți. Poate unii dintre voi sunteți voi în această energie feminină înaltă, dar interesant. E o energie care încă, aș spune că e un bărbat care, o energie masculină care vrea să se elibereze de un trecut. Are nevoie de libertate. Și cine înțelege această nevoie de libertate primește și reciprocitate și dragoste și, da, și dragoste, că e numărul 6. Dar acest bărbat, o energie masculină, are niște traume din copilărie pe care încă nu le-a înțeles, trebuie să le transforme, probabil, stilul acesta de viață, direcționat către bani, către avuții, obiecte, chestii, versus, cum am spus, bogăție spirituală, emoțională, intelectuală și așa mai departe. Dar aveți o protecție și cineva vine în viața voastră să vă arate, poate și această etalare. Dar cred că totuși mai este cel puțin un personaj într-o energie feminină, poate să fie și bărbat într-o energie feminină, adică blând, intuitiv, spiritual. Și acest personaj, bărbat, femeie, ce o fi în această energie înaltă, spirituală, vă protejează într-un fel sau altul. E trimisă să vă protejeze și să vă vindece. Să vă lămurească, mai bine zis, niște traume emoționale profunde din copilărie. Ori voi faceți față de cineva această lucrare de vindecare, ori voi trebuie să vă vindecați, depinde unde sunteți. Hai să vedem. Câteva cărți, lună plină. O dată, de două ori, de trei ori și temi. Iar conflicte. Ia uite, stres. Nouă de spade. Puterea. Un cuplu foarte puternic. Transformarea și 10 de cupe. Vai ce frumos, să vă ajute Dumnezeu. Deocamdată, dacă sunteți voi și vă stresați, știți voi care sunt gândurile voastre, nu trebuie să vi le zic eu. Aveți aici un stres foarte mare, care nu vă lasă să dormiți noaptea. Am spus mai devreme, probabil vine o energie feminină foarte înaltă. Da? Ia uitați-le. Care vă arată, vă ridică. Vă ridică din acele gânduri. Vă ridică din lanțurile karmice. Vă vindecă ego-ul rănit. E un ego, e o mândrie. E cineva care e foarte mândru, dar mândria asta e o fațadă. Acoperă grijile și stresul și sensibilitatea. E un personaj care vă ia alături în acest proces de transformare și cu care puteți avea momente foarte frumoase, să zic de fericire. Poate că veți avea vreo casă împreună, poate deja sunteți căsătoriți, nu știu, variază de la om la om. Aici o casă fericită, e o familie fericită, aici este un cuplu extrem de puternic și unul și celălalt, fiecare cu calitățile sale, care se transformă.
Ideea este că energia feminină a trecut prin multe transformări și îl poate ajuta și pe acest leu, paraleu, să își vindece și fricile și ego-ul. Și probabil el o va proteja fizic, ea îl va proteja energetic. Variază de la un nou. Valetul de monede, să se manifeste un nou proiect, o nouă relație, un nou ceva, ceva nou. Ceva nou și de durată, aș spune. Adică, dacă vrei să studiați ceva împreună, puteți. Pe termen lung să ajungeți la niște reușite, niște bucurii. Dacă vrei să vă căsătoriți, eu știu. Iar există șansă, bine, asta în timp. Dacă vrei să ieșiți la o întâlnire, să lăsați lacrimile și stresul în urmă, se poate. Ieșiți la o întâlnire și la acea întâlnire vă dați seama, simțiți, cum ați zis la început, get to know each other. Începe să vă cunoașteți unul pe celălalt și vedeți fiecare cum îl poate ajuta pe celălalt. Și se creează un soi de bucurie. Hai să mai vedem, clarificăm. 9 de spade. Îmi place că se termină cu bine. Cavalerul de bâte. Poate unii dintre voi vă faceți grijă, ori voi, ori cealaltă persoană, nu știu. Unul dintre voi... Sigur nu este această energie feminină aici. Sigur. Este cel care are nevoie, cel cu traume. Cel cu traume care joacă rolul, până acum a jucat rolul cuceritorului. Jucă ușului, jucătorului. Poate și place să se joace cu... să practice niște jocuri, apropo de roata norocului, poate, dacă acest personaj a jucat, probabil că a pierdut niște bani, vine și își face griji cum se recupereze, a venit un mesaj. Dar, în primul și în primul rând, este o mare atracție între voi și acest personaj. Dar, dincolo de atracția care este, este și o conexiune emoțională extrem de puternică. 6 de cupe. Telepatică, aș spune. Care vindecă. Care vindecă copilul interior. Și aici sunt gândurile. De fapt, ce se manifeste? Legătura, prietenia sau atracția? Nu mai zic că pe lângă aceste două gânduri mai sunt și altele, da? Alte probleme. Alte probleme. Conflictele. Ia uite, 5 de spade iar apare. Conflicte. Aceștia fiind cu oamenii din jurul vostru care se pun contra transformării voastre, contra fericirii voastre. Aș spune chiar contra acestei relații. Pentru unii. Puterea. Clarificăm puterea. Ia uite, iar conflicte. 2 de spade. Trebuie să alegeți. Regele de bâte și 5 de spade. Aveți o putere foarte mare. Dar aveți și niște prieteni și niște influențe. Ori persoana pe care trebuie să o protejați, ori voi, nu știu cine sunteți în această, cei care ascultați aici. Energia feminină sau energia masculină? Energia masculină are și un ego, cum am zis mai devreme, care trebuie transformat, dar nu doar atât. Pasiune nu mai zic că e foc, foc, dar trecând peste aceste aspecte, acest personaj trebuie să discearnă între influențele nefaste, neplăcute, negative din viața sa, care i-au stimulat ego-ul, varianta negativă a ego-ului, pentru că acest ego e bun totuși pe pământ, că fără el nu facem nimic, trebuie să discearnă între influențele, conflictele, da? Influențele care aduc și mai multe griji și acest parteneriat, această prietenie, această, nu știu, întreajutorare, înțelegere, cooperare, ce ar putea să fie cu cineva care arată adevărata transformare și face, aș spune că face o demonstrație de forță. În ce sens? Cine aici și trebuie să discearnă între o atitudine orgolioasă, dorința de a conduce a lor, a altora și acest cuplu foarte puternic, trebuie să înțeleagă că în viață nu e suficient să ai putere, cât să folosești cu puterea aceasta cu scopul de a îi ajuta pe ceilalți.
Mă duce cu gândul la vindecare, la susținerea unei comunități, la un lucru gen Twin Flame, știți voi, flăcări gemene. Da, iar Phaetonul despre care am vorbit, da? Decizie. Ce faceți? Sau ce fac ei? Nu știu cu cine avem de-a face aici. 10 de cupe. Luna plină în Capricorn, 10 de cupe. O, ce fericire, fericire. Mai dăm o carte pe 8 de spade. Iar conflicte extraordinar, extraordinar. Am senzația că, da, 6 de monede. Puteți începe ceva nou, un proiect, am zis, o prietenie, o colaborare. Da? Puteți începe ceva nou. Cu această regină de bute. Amândoi sunteți foc, sunteți super pasionați, sunteți super creativi, sunteți puternici împreună, dar, iar, aveți influențe negative. Aveți influențe negative. În jur. Poate că și ei au, poate că și voi aveți. Și atunci înseamnă că vă oglindiți. Asta înseamnă că poate sunteți suflete gemene, eu știu ce fel de suflete pereche. Ideea este că sunt mulți care se pun contra fericirii voastre, vă vor legați. Și pe voi și ei, cei care vin să vă susțină, au și ei blocajele, problemele lor. Dar am spus, chiar de la început, la nivel colectiv, împreună sunteți puternici. Puteți, rămâne să se manifeste acest as de monede, eu știu în cât timp. Și parteneriatul acesta as foarte special. Rămâne. Deocamdată e doar o etalare. Hai să vedem. Mesaje de la îngeri pentru numărul 1. Mesaje de la înger pentru numărul 1, care nu prea vorbește. După cum vedeți, vin cărțile destul de greu. Trebuie să-l tragem sau să o tragem de limbă. Mesaje de la înger. Acum vorbim cu îngerii. Vorbim cu îngerii. Mesaje de la înger pentru numărul 1. Mesaje. Vă rugăm îngerași. Protectori. Mai. Ne te vedeți? Aveți răbdare. Dacă voi trebuie să ajutați un personaj, aveți răbdare. Dacă voi vreți să vă transformați, ghidați de personajul despre care am vorbit, aveți și voi răbdare cu voi înși vă. Pentru că sunteți ca o floare de lotus care trebuie să se ridice din nămol, din conflictele acestea și influențele astea negative. Din blocaje și programe mentale negative. Aveți răbdare. Dragostea este răbdătoare și amabilă tot timpul. 17. Numărul stelei. Sunt multe de vindecat, apropo de orică. Sunt foarte multe de vindecat. Totuși, aveți protecție și ghidaj. Oricine ați fi. Considerați fundația pusă. Probabil că se creează în această colaborare, dacă o alegeți pe aceasta, se creează un anume tip de stabilitate. Poate vă întâlniți într-un mediu, într-un interior care vă creează stabilitate în casa voastră, în casa lor, într-un, eu știu, restaurant, într-o casă care vă ajută să vă vindecați. Susține această schimbare interesantă 5-50. Și asta înseamnă 5, aveți de două ori 5 și 5, da? Și susține schimbarea și vă ajută acest parteneriat să vă regăsiți credința. 5 marele preot, da? Poate 5 să fie important în viața voastră. Cam atât deocamdată. Sper că v-a plăcut. Până una alta, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și nu uitați că e ora 2 și ceva, nu pot să vorbesc mai tare. Acum.
cărțile și să vorbim despre numărul 2. Cei care ați ales aceste de cărți? Cei care ați ales aceste de cărți? În timp ce am amestecat, a apărut o carte, Regina de Monede. Regina de Monede reprezintă zodia Capricornului, carieră, cum am zis de la început, că și pe mine m-a influențat în mod special. E o determinare să vă creați drumul vostru profesional, eu știu, financiar, stabilitate financiară, independență, vreo afacere. Poate pentru unii să aibă legătură cu mama, Regina de Monede poate să fie mamă, dar sau mătușă, sau soția. Soția ar putea să fie și o energie feminină tradițională, într-o formă sau alta. Soția voastră, soția cuiva, mama cuiva, sau dorința de a avea o anumită femeie ca și soție, eu știu. Cavalerul de spade și roata norocului. Ia uite și împăratul. Dacă sunteți bărbați, probabil că vreți să ieșiți dintr-un anume fel de încăpățânare și să comunicați cu acest personaj ceva. E o schimbare de atitudine, primul și în primul rând. Da, mai vedem. Dacă știți voi că e un bărbat acela interesant, am văzut ce am văzut, le cam bea, e cam supărat. Cam îi este dor, cam regretă. Regretă o alegere proastă, evident. Curățăm cărțile, da? Pentru numărul 2. O situație. Pentru numărul 2. Cei care ați ales numărul 2. Situație. La lună plină. Steampunk. Interesant. 9 de monede. Am vorbit de 9 de monede oarecum și la numărul 1. Într-o altă variantă, probabil. Și 9 de monede. De fapt, e buchetul, dar am zis că mă gândesc la 9 de monede ca și preîmpărăteasă. Nouă de monede e foarte aproape de Regina de Monede. E persoană cu reușite profesionale, bărbat, femeie, nu contează, care își iubește libertatea, care se respectă, care se iubește, știe că are niște talente și le folosește cât poate mai bine, cât poate de bine. La capătul setului de cărți, interesant, 36 și 31, iar 3-3 să însemne ceva pentru cine. Oh, interesant, 29, femeia. Femeie, energie feminină foarte puternică aici. Ideea este că poate sunteți voi, doamnelor. Dacă sunteți bărbați, aveți de-a face cu o femeie care este, aș spune că este idealul vostru. Este dreptatea care se face în viața voastră prin această femeie, care vă aduce lumină în viață, vă aduce trezire, vă aduce bucurie și vă aduce transformare, dar o transformare foarte profundă, inclusiv la nivel, vreau să zic financiar, dar adică era cât pe ce până la urmă am zis, dar ideea era transformare spirituală. Vă recăpătați credința, descoperiți ce înseamnă spiritualitate, ce înseamnă energie, ce înseamnă sacrificiu, ce înseamnă dragoste profundă. Eventual, în contact cu această energie feminină. Puteți să fiți voi, într-adevăr, care treceți sau ați trecut prin multe transformări și mai cuceriți ceva, aș spune. Da, hai să mai vedem ce alt fel de mesaje mai vin. Cu acest buchet aș spune că poate primiți, e interesant, haideți, nu se poate. Aceeași carte a venit și la numărul 1. Poate că ar fi bine să ascultați și la numărul 1. Dar aici este altceva, totuși, da? 29. Probabil că e vârsta cuiva. Foarte important. Dar 29 înseamnă 11. 11 înseamnă echilibru, justiție, dreptate. Am zis, se face dreptate în viața voastră dacă ați avut niște probleme.
Dacă ați pierdut pe cineva, dacă v-ați pierdut energia într-un anumit context, vă revitalizați, vă regăsiți feminitatea, vă regăsiți autoritatea ca femeie, că și femeile au autoritate. Da? Spuneam că e acest buchet, poate ziua cuiva, poate primiți un cadou. Buchetul da, e o formă de respect din partea cuiva. Cineva vă dăruiește flori, vă dăruiește ceva ca un semn de respect. Acum, energia voastră, am spus 29, deci voi sunteți aici. Cred că și aici. Ați trecut prin foarte multe, 44, iar aduce aminte de mesajul colectiv. Ideea este că aveți adevărul. Voi dețineți adevărul și îl oferiți. Șacalul, vai, Anubis, să aveți legătură cu Egiptul Antic. Sper. Îl oferiți cuiva spre transformare. Adevărul constă. Aveți o profunzime care nu este pentru oricine. Ideea este că această profunzime nu este simțită de foarte mulți, dar este atenuată de aspectul vostru delicat, de amabilitate, de sensibilitate, de empatie, de aspectul vostru estetic special. Dar în preajma voastră oamenii se transformă. Cele mai ciudate ființe se îmblânzesc. Aveți capacitatea de a îmblânzi și de a transforma oamenii în sensul bun al cuvântului. Și de a crea în jurul vostru un spațiu sacru. Ăsta este adevărul vostru. Adevărul, credința, soarele, trezirea, feminitatea, puterea de transformare. Iar probabil că direcționați pe cineva către adevăr, ori aveți pentru unii dintre voi, în acest proces de transformare, de ridicare în vibrație a unora dintre voi, de loialitate față de voi înși vă, profesional, spiritual, emoțional, nu contează. Există o energie care vine din alte dimensiuni și care vă împinge către adevăr. Dacă cumva deviați, întotdeauna vă împinge către adevăr. Șacalul. Ah, ce carte puternică a venit. Totuși, această etalare nu e de cuplu, este personală, dar hai să vedem ce poate să mai apare. Numai energie feminină, în mod special. Ia uite. Regele de monede. Ia uite, și am văzut mai devreme regina de monede și roata norocului. Dacă voi, doamnelor, sunteți în această vibrație, există un bărbat care vrea să cred că vrea să fie cu voi. Ia uite, iar împăratul. Vrea să fie stabil pentru voi. Dacă sunteți bărbați și aveți de-a face cu asemenea femeie, această femeie vă trezește energia masculină divină, adică dorința de stabilitate, dorința de protecție, dorința de a fi bărbați în adevăratul sens al cuvântului. Dar și voi, am zis trimitere către numărul 1. Aveți de ales 2 de bâte. Deocamdată sunteți cam decepționați, cam supărați. Nu știți ce să faceți. Nu știți. Dragoste în fața voastră, ceva special în fața voastră, dar aveți niște prieteni eventual care vă mai cheamă la câte un păhărel să mai uitați. Și totuși, interesant, dragostea vine cu transformare. Vedeți? Lângă această cupă foarte specială este și craniul. Transformarea. 8. Ăsta e adevărul. Adevărul este că fără dragoste nu vă puteți transforma. Probabil că va veni totuși, dacă sunteți bărbați, o energie feminină care e în această vibrație și vă transformă. Dacă sunteți femei, aveți această capacitate să-i transformați pe ceilalți. Eventual, dacă cineva v-a supărat și v-a respins dragostea, să vă alegeți ce? Pe voi. Loialitate față de voi înșivă. Ăsta e adevărul vostru. Hai, o da.
6 de băte. Dorința de a cuceri a cuiva. Poate, ia uite măi, și o victorie, cum a zis. Poate aveți o victorie și primiți flori. O reușită. Profesională, că vorbim de lună plină în Capricorn, totuși. A ieșit și regina de monede și regele de monede. Ia uite, puterea. Veți fi într-o colaborare cu cineva care... Oh, vai! Un personaj care strălucește sau voi străluciți și vreți să-i ajutați pe ei pentru că și ei pot să strălucească? Da, vreți să creați o constelație cumva? O dată, de două, de trei ori. Lumea! E o situație la distanță. Poate aveți de făcut drumuri în străinătate. De încheiat un mare capitol în viața voastră. De încheiat un mare capitol în viața voastră. Eremitul. Semnul fecioarei pentru cineva. 8 de monede. Fecioară, taur, capricorn. 9 extraordinar. 9 de monede. Venus în fecioară sau alt semn de pământ sau nu contează. Totuși, poate nu e obligatoriu să fie altă fecioară. Dar marcaj puternic în fecioară, însă, ar putea să fie două energii diferite, apropo de fecioară. Poate să fie și tranzite, poate să fie, vreau să zic, progresii în harta natală. Dar, trecând peste aceea, cât nu e obligatoriu să fiți în fecioară, da? Este o tăcere între voi și cineva. O tăcere care... Este din cauza nevoii de a face bani, cum am spus mai devreme, a ambilor. Însă, diferența este că între energia masculină și feminină, energia feminină și-a găsit lumina, și-a găsit adevărul. Ah, ce semn frumos! Uriu! Uriu! Această energie feminină deja vorbește cu alte spirite. Apropo de cruce, de șacal, de Anubis. Acum l-avem și pe Horus. Și-a găsit adevărul, Horus. Vede înainte, în viitor. Energia masculină încă bâșbâie prin întuneric, dar a întâlnit steaua și a întâlnit, să zic, destinul, într-o formă sau alta. Nu vorbesc de căsnicie. Nu, vorbesc de destin. E o întâlnire predestinată între voi și acest personaj, dacă sunteți bărbați, și la fel și dacă sunteți femei. Știți voi despre cine vorbesc. Acest eremit. E o tăcere între voi și cineva. Acel personaj încă bâșbe, încă vă caută. Dar are foarte multe de transformat. Are eventual de renunțat la bani și de transformat banii în abundență spirituală. Cum am zis și la numărul 1, că nu întâmplător au fost trimiteri. Dar. Opt și nouă. Personajul care aici este foarte dispus să muncească alături de această energie feminină ar fi fost și culmea să refuze chiar dacă ar fi refuzat sau dacă a refuzat vreodată, acum regretă. Interesant, 10 de spade. Regretă, știe că ar trebui să-și ceară niște scuze dacă a refuzat cândva colaborarea cu această energie feminină înaltă. Eu cred că sunteți doamne, multe doamne aici, pentru că a apărut totuși energie feminină. Hai să clarificăm eremitul. Am vrut să vină ceva. 4 de cupe și 8 de cupe. Aici este. Am zis că cineva a pierdut ocazia. Și acum regretă. A plecat. 8 de cupe. A plecat să-și umple cupele, să se simtă bine, să-și satisfacă niște dorințe. Însă, nu știu dacă a făcut bine. Asul de spade și asul de cupe. A lăsat nemanifestat în momentul în care a plecat și a refuzat această ofertă. Am zis că la un moment dat voi v-ați mai întâlnit cu acest personaj de tăcere. Sau vorbiți foarte puțin sau a fost tăcere sau distanță. Da? A rămas nemanifestat ce? Dragostea și adevărul. De monede, clarificăm 8 de monede. Puterea. Iar transformarea.
Măi, dar a venit foarte asemănător. Acum, iar, puterea a venit și la numărul 1. În aceeași poziție. Regina de cupe. Și regele de cupe extraordinar. Doi oameni foarte intuitivi, foarte sensibili, dar probabil care au învățat să se întărească, să devină stabil din punct de vedere financiar. Dar vă simțiți la distanță, mai dăm o carte de această putere, vă simțiți, aveți telepatie. Mai dăm o carte. Ah, prea multe. Nu pot. Dăm o carte pe această putere și 8 de monede. Șase de monede și Marea Preoteasă. Sunt niște secrete legate de bani. Ori de felul în care cineva face banii. Ideea este că măi, împreună sunteți puternici. Iar apare. Împreună sunteți puternici și eventual vă puteți vindeca unul pe celălalt și poate îi puteți vindeca și pe alții. Mai dăm și pe 9 de monede. Luna. Împărăteasa. Dacă sunteți, doamne, cele care ascultați aici, știți că aveți de manifestat în continuare, nu degeaba a apărut regina de monede, da? Sunteți într-o poziție bună, profesional, spiritual, dar știți că mai aveți multe de făcut. Și eventual încercați să țineți în secret această independență și eventual adevărul pe care îl știți și loialitatea pe care o aveți față de voi înșivă. Poate unele dintre voi practicați tarotul, astrologia. Chestiuni care țin de psihologie și vă ajută să echilibrați viețile celor din jur și viața voastră. Și eventual, poate aveți o afacere în acest sens și faceți bani din tarot, poate cineva. Psihologie, astrologie. Dar trecând peste tarot și astrologie și psihologie, aveți niște capacități de vindecători, Interesant că și eremitul reprezintă studia fecioarei a serviciului către ceilalți. Probabil că sunteți mai izolați unii dintre voi, dar când ieșiți din izolare, depuneți multe eforturi în relație cu ceilalți ca să-i vindecați, ca să-i echilibrați. Aveți o aură specială. Mai dăm o carte pe lună. Eventual, dacă vreți să fiți cu această femeie, domnilor, probabil vreți să vă întâlniți. Interesant, valetul de monede înseamnă studiu, înseamnă o întâlnire în secret. Luna sau la lună plină, interesant. Manifestați primii pași într-o relație. Valetul de monede, da. Interesant, valetul de monede. Tot semn de pământ. Taur, fecioară, capricorn, da? Și cu 9 de monede. E destul de diferență. Poate să fie diferență și de vârstă, diferență de statut profesional, sigur e. Poate să fie diferență și financiar, cum să zic, posibilități financiare. Dar dacă unul e mai bogat, unul este mai înțelept. Dacă unul este mai tânăr, celălalt este mai trecut prin viață și asumat, să zic. Interesant este 9 și cu 1, 10. Ar zice că vine o propunere din partea cuiva de colaborare, o întâlnire, ceva, un proiect, ceva se manifestă în secret, la lună plină, că e talare de lună plină și o vedeți și voi că e lună plină, da? Luna reprezintă racul și suntem în zodia racului, da? Și ce se întâmplă acum, 9 și cu 1, 10? Poate aduce abundență.
în viitor. O stare de succes, apropo de ce am zis mai devreme. De echilibru, echilibru 2 și cu 9 de două ori aveți, echilibru de justiție, într-o formă sau alta, dar tot așa vine sub formă secretă, misterioasă, intuitivă, trebuie să vă ascultați intuiția. Pentru că iar 8 și 8 sunt mari transformări care trebuiesc făcute. Hai să vedem, curăț cărțile. Destul de târziu și nu vreau să adorm în timpul etalării. Mesaje de la Angel pentru numărul 2. Ia uite. Ascultați cu inima. Numărul 1. Intrați în manifestare, interesant. Ascultați, dar trebuie să ascultați cu o inimă deschisă, nu doar să ascultați. Pentru că sunt nuanțe, sunt tonuri, sunt tăceri, apropo de remit, sunt tăceri. Sunt lucruri care vin pe cale telepatică. Ascultați. 1. Și împreună puteți, sunt două personaje, vedeți? Împreună puteți manifesta, apropo de valet. Să manifestați ceva nou. La capătul setului de cărți, protejați pe cei dragi. Tot 1. E interesant. 10. 1 și 10, apropo de valet. 1. Și cu 9, 10. Se va manifesta ceva stabil. Veți fi protector unul cu celălalt. Nu știu, poate prietenie. Ce e prietenie? Amor. Voi știți? Veți trăi și veți vedea colaborare. Dar orice se manifestă prin emoțiile pe care le simțiți la această lună plină, vă aduce un soi de stabilitate și dorința de a vă proteja unul pe celălalt. Iubiți-vă așa cum sunteți. Cam atât deocamdată. Sper că v-a plăcut. Sunt mesaje de lună plină. Sper că v-a plăcut. Și dacă vreți să ascultați numărul 1, au fost multe trimiteri către numărul 1. Bine. Acum mă pregătesc pentru ultimul. Cei care ați ales numărul 3, aceste de cărți. În timp ce am amestecat, a venit împărăteasa. Vom vedea ce mesaje mai vin la celelalte seturi de cărți, curățăm cărțile. Ideea este că împărăteasa înseamnă dragoste. Dragoste necondiționată. Este Venus. Sunteți frumoase, cineva vă vede extrem de frumoase, extrem de puternice, abundente. Și foarte speciale, pentru că împărăteasa este una dintre cele mai înalte vibrații, da? Însă, ce frumos e regina de cupe, asul de băte, asul de cupe, fantastic. E o întâlnire între două suflete perechi. Cineva v-a așteptat, tămă și bâlbăi, probabil că se bâlbăie personajul în preajma voastră, nu-și găsește cuvintele. Un personaj care a obosit așteptând acel personaj special, sufletul său pereche, care să-l înțeleagă, care să-l iubească. Și chiar dacă e diferență mare între voi, ceva foarte special se poate naște. E pasiune, dar e și dragoste. Dragoste mare. 9 și cu 1, 10 și cu regina de cupe, wow! Nu mă zăpăciți. Ceva se întâmplă. Urmează să se întâmple. Dar e arcană majoră, energie extrem de puternică. Poate că meritați? De ce nu? Hai să vedem situația. Interesant. 14. 14 ține de vindecare, de temperanță. Aveți răbdare.
Și 7 de monede tot de răbdare vorbește. Aveți răbdare în această relație, în această prietenie, pentru că veți avea niște surprize deosebite referitor la dragoste, pasiune. E un personaj care a fugit de el, de ea, mai șmecheraș, 7 de spade. Ce cu acest? Clarificăm 7 de spade. Da. Dar vrea să o ia de la zero. Vrea să înceapă o nouă viață. Dacă cineva a fugit de el, de ea sau de un stil de viață armonios, aș spune, vrea să înceapă o nouă viață. Zero. Să ia de la zero. Am văzut doi ași, da? Clarificăm. 7 de spade. De ce a apărut 7 de spade? Interesant, 7 de spade și aici a apărut vulpița. Vulpița în cultura noastră ține de un stil de a fi mai viclean, da? 7 de spade este fugăcios, un mincinos, un strateg, un șmecheraș sau șmecherița. Da. Și totuși, 14 înseamnă vindecare, temperanță și zero. Cine, ia uite, și în timp ce vorbesc, dragoste. Cine e aici își dorește să se vindece? Să o ia de la zero, să înceapă o nouă viață. Dar trebuie să aibă răbdare cu el, cu ea, pentru că acest stil de viață nu se vindecă ușor și voi, dacă vreți, trebuie să aveți răbdare cu ei, eventual. Interesant, bărbat. Este unul, dar e mai spre cavaler, este un bărbat tânăr. Și aici este o preîmpărăteasă, o femeie iar a apărut. Astăzi am senzația că etalările au legătură, 1 cu 2 cu 3. Oh, este o femeie care a lucrat la grădina sa interioară. În ce sens? Și-a creat un mediu special. S-a ridicat în vibrație și a manifestat justiția, dreptatea, echilibru. Și-a păstrat energia, inclusiv cea sexuală. Domnilor, eventual nu știți, dar și-a păstrat energia. Are o energie foarte pură, regală, aș spune, divină, aș spune. Floarea crinului este floarea Fecioarei Maria. Foarte specială această femeie. Și e față în față cu acest cavaler, care, Navalnic, dar trebuie să învețe să se tempereze ca să-și găsească echilibru, ca să-și regăsească credința, ca să-și regăsească autoritatea și autonomia, aș spune. Interesante mesaje. Acum, poate voi vreți să vă vindecați de acest personaj, iar vedeți cum. Mai vedem și ce alte mesaje mai vin, dar poate voi trebuie să știți să vă găsiți strategia potrivită ca să-i vindecați eventual, dacă vreți. Alegerea fiecăruia. Hai să vedem energia voastră. Deci, situația ți implică strategie și vindecare. Energia voastră, moderație. Apropo, interesant, moderație, temperanță. Ca să puteți aduce lumină, ca să puteți aduce schimbare. 3 și cu 2, 5, iar vorbim, da? 5 și 5 de marele preot, credință. Trebuie să aduceți credință în viața cuiva sau trebuie să vă recăpătați voi credința. Dar cu moderație. Asta e energia voastră. Pasiune nebună. Release. Jaguarul. Dincolo de toate bârfele. Iar 14. Cineva v-a supărat în trecut. Doamnelor, cineva v-a supărat în trecut, dar apare un alt bărbat. Interesant. Ar putea fi acesta. 1. Este un personaj nou, adică pe care îl nu cunoașteți de mult timp. Da. Wow. O energie sexuală foarte puternică între voi doi. De-aia trebuie să vă temperați poate amândoi. Poate amândoi, da? Ea, în general, se temperează pentru că este în această energie a crinului alb. Pentru că lucrează cu... cu ea. Își
susține energia spirituală, el trebuie să descopere acum niște lucruri. Deci aș spune că ar putea să fie dorința de schimbare a ambilor, dar fiecare trebuie să-și găsească metoda prin care se poate tempera, pentru că e foc, foc, foc mare între voi, mare pasiune. Luna secrete, luna plină, luna nouă, ceva la luna nouă din rac, eventual luna plină în capricorn, între cele două, luna nouă, luna plină, va trebui să vă calmați eventual focul interior. Dezamăgiri. Sunt și niște dezamăgiri, dar apropo de vindecare, hai să mai vedem. 8 spade. Încarcerare, să zic, mentală. Să sperăm că nu e și fizică. Încarcerare mentală. Program mental negativ al cuiva. De ce l-am pus? Ia uite, am deschis la male preot. Vreau să găsesc. Uite, aici. Interesant. Taur, fecioară, semn de aer, gemeni, balanță, vărsător. Cineva e într-un program mental negativ, dar trebuie să-și descopere credința. Trebuie să-și descopere credința. Credința este singura care îi poate vindeca. Și elibera, aș spune. Da, ce vreau să zic. Hai să clarificăm 8 de spade. Ce cu acest 8 de spade? Că am văzut mai devreme 7 de spade. Uite, regina de spade. Cineva are discuții legale, discuții legale cu cineva și regina de cupe. Și zero. Adevărul, exact cum am scris, am făcut etalarea anterioară. Adevărul este, cineva spune adevărul, că dragostea este singura care vindecă. Și acest adevăr trebuie transmis celor care sunt programați să creadă că nu sunt puternici, că n-au parte de dragoste, că dragostea nu merită, eu știu, atenție. Sunt multe programe de genul ăsta. Sau ei nu merită dragoste, sau că... În fine. Dacă voi, doamnelor, sunteți în această energie înaltă, probabil că le transmiteți prin comunicarea voastră și adevăr și dragoste, mângâiere, temperanță, vindecare. Hai să vedem. Odată. Mare preot. Credință, credință, credință. Profesor spiritual de 2 ori. De 3 ori. Mare preot și marea preoteasă. Un cuplu spiritual foarte puternic. Rămâne de văzut ce faceți voi aici pe pământ. Că în alte dimensiuni sunteți puternici. 10 de bute. Judecata. Wow! Ce se întâmplă acum în această perioadă? O să și clarific imediat. Dar dacă au fost prea multe responsabilități, vreți să vă transformați viața înspre adevăr, înspre victorie, sau să vă concentrați energia într-o direcție care vă duce victorie. Acum, iar e o chestiune de comunicare și ascultare. Cineva comunică, celălalt ascultă și renaște. Energia feminină ar spune că iar comunică. Are chakra 7-a deschisă, comunică cu divinitatea. Și aduce niște revelații cuiva, aș spune. Cine aici la 10 de bâte are multe responsabilități, multe apăsări, dar și un foc foarte intens. Se consumă eventual în foarte multe, poate are și multă pasiune, dar trecând peste aceste lucruri, aș spune că se dorește un soi de împăcare
Tot rămân pe ideea de vindecare. Judecata ține de renaștere și avem de câteva ori mesaje care țin de temperanță, de moderație, de vindecare, de echilibru, pentru că altfel există foarte multă pasiune între voi, însă dacă nu sunteți în echilibru, riscați să nu mai manifestați victorie. Aveți niște lucruri de câștigat în această perioadă. 4 de cupe. Cineva are probleme în justiție, cu diavolul, justiția și 10 de monede, din motive financiare, probleme în justiție din motive financiare. Undeva peste o apă, la distanță, aceste lucruri creează conflicte interioare și nu poate sau n-a putut să primească dragostea din cauza acestor conflicte, acestor probleme. De aceea ce temperați-vă și voi, doamnelor, și ei trebuie să se tempereze, pentru că deocamdată sunt niște chestiuni legale. Judecată, tribunal, chestii, acte, justiție. Ați văzut și justiția și judecata. Dar e fain că a venit asul de spade. Asta înseamnă că va fi bine. Ce se pregătește, se discută, se manifestă în această perioadă, se va simți într-un viitor în sens pozitiv, aș spune. 10 de bâte, clarificăm 10 de bâte. Ia uite. Deși sunt foarte multe. Asul de monede, faeton, fantastic, nebunul. Regina de monede și stea. Posibil, cineva vrea să vă facă o ofertă sau vă invită la o călătorie și la acea călătorie se manifestă acel punct zero în relația dintre voi. Se renunță la un trecut. Ori voi renunțați, ori ei renunță la relații apăsătoare, relații care consumă, relații care implică prea multe responsabilități și îndepărtează de scopul vieții sale. Dar e interesant faetonul și steaua. Acest personaj simte, dacă e un personaj în viața voastră, simte, vrea să... Simte că... Oh, wow! Regina de monede și steaua. Dacă ar fi să se căsătorească, voi ați fi persoana cu care s-ar căsători. Pe de altă parte, îi inspira să-și găsească vindecarea, independența, creativitatea, misiunea spirituală, eventual cu Marele Preu și Marea Preoteasă. Ia uite, zero. Da, vor să adresa zero. De două ori zero. Confirmă. Confirmare. Acest personaj care are multă, multă, multă pasiune, nărăvaș de fire. Dar vedeți voi, nărăvașii pot să câștige și bătălii. Nu doar să se ridice în două picioare și să iasă în evidență. Nu, au energie să câștige o bătălie. Bătălia cu ei, bătălia cu eu știu ce nu mai fi. Pentru a vindeca, pentru a crea ceva special. Judecata. Clarifică în judecata. Îngerii vă direcționează. Iată. Cineva vrea să renască. Să se împace cu voi. Să ia de la zero. Iată, regina de cupe. Îndrăgostiții. Sunt super regele de monede și regina de monede. Taur, fecioară, capricorn. Da, acest personaj e super îndrăgostit. Super îndrăgostit. Asul de spade. Asul de spade. Asul de spade. Ia, trebuie să aveți răbdare. Și ei trebuie să aibă răbdare, mai ales dacă sunt niște chestiuni legale, chestiuni care țin de adevăr,
Trebuie să aveți răbdare. De-aia zic să... Și focul ăsta, pasiunea asta, asta de bâte, e o atracție fizică între voi de... Probabil vă este greu să rezistați unul lângă celălalt mult timp, dar trebuie să învățați să vă temperați acest foc, pentru că sunt niște lucruri de rezolvat înainte să se manifeste asul de bute, pasiunea, atracția, eu știu, întâlnirea aia super sexy pe care o doriți și unul și celălalt. Trebuie să se manifeste adevărul. Cine nu a fost în adevăr, trebuie să își schimbe viața. Să-și transforme viața. Dacă sunt chestii legale, trebuie așteptate, eu știu, niște rezultate, niște victorii în tribunal, în eu știu pe unde mai aveți. Am văzut judecata și nu putem să uităm, da? E o leacă de așteptare aici. Dar, iar, după aceea va fi foc. Și nu doar foc, va fi și dragoste și înțelegere. Între timp, comunicați telepatic. Regele, băi, deci la fiecare grup a ieșit, nu se poate așa ceva. Fiecare grup a manifestat un cuplu divin. Numărul 1 a avut regele și regina de monede. Numărul 2, regele și regina de cupe. Acum apare regele și regina de spade. Sunteți isteți, sunteți puternici, sunteți... Aveți puterea cuvântului. Interesant, da? Amândoi aveți puterea cuvântului. Și apare și Mercur, da? Magicianul. Amândoi puteți să manifestați orice vă doriți. Suflete pereche sunteți. Dar cineva trebuie să intre în adevăr. Pentru că unul dintre cei doi, am văzut 7 de spade, a manifestat cuvântul în varianta sa negativă. A mințit, a furat, a fugit. Și aici e transformarea pe care trebuie să o facă unul dintre voi. Bănuiesc acest personaj. Care are de altfel multă pasiune, dar nu e suficient să ai pasiune. Da? Trebuie să fii în adevăr. Pentru că, repet, sunteți două suflete perechi foarte puternice, aveți cuvântul ca forță de manifestare. Ceilalți poate au focul, pasiunea, alții poate au emoțiile, dar poate le aveți și voi. Dar voi, în mod special, aveți cuvântul. Și cuvântul vostru poate să vindece. Regele de cupe, să aducă dragoste. Regele de cupe și patru de spade, da? Să vindece. Dar iar, trebuie să vă temperați un pic impulsurile și unul și celălalt. Acum, hai mai dăm o carte pe acest zero. Dacă tot am luat clarificări și cam asta e deocamdată. Mai vedem la alte etalări. Zero. Clarificăm zero. Zero. Spre ce... Oh. Cinci de... Asta este. Aici este un mic blocaj. 5 de monede. Și regele de monede. Regele de monede încă nu e rege. Încă poate a fugit de angajament, de stabilitate. Am văzut și mai devreme, dați în urmă. Își dorește să fie stabil. Dar poate că are niște probleme financiare, dacă sunt chestiuni legale, contractuale, justițiare, să zic. Eu știu. Eventual mai are de vindecat o mare traumă, apropo de vindecare și de renăscut, care ține de abandon. Poate că e frică să fie singur. E o durere pe care încă n-a învățat să o controleze și să o elibereze. Poate o eliberează mai degrabă prin sex, dar nu e suficient. Teama de abandon. Aici e un mic blocaj. Și are niște blocaje financiare, dar care se vor 5 și cu 1 6 se vor rezolva. Aș spune. Ia uite. Se va construi. Se va construi, se va colabora. Dacă vreți, evident. Curățăm cărțile. Hai să vedem mesajele de la înger pentru numărul 3. Eventual nu are credință încă și trebuie să descopere credința în marele preot. Am văzut mai devreme. Unul dintre voi, energia feminină, are credință. Da? Celălalt încă nu știe. E la început de drum. Numărul 1. Și am văzut și magicianul. Încă. Nu știe ce e manifestare. Fii autentic. Aici 7 de spade, da?
Acel șapte de spade, acel personaj care fuge, a fugit de el, de realitate, de realitatea, da, de realitate, nu aia materială, de cealaltă mai complexă, acela trebuie să învețe să fie autentic. Să descopere cine este cu adevărat, ce simte. Și, eventual, energia feminină trebuie să aibă răbdare, să fie în moderație, are multe de... Interesant, 15 să fie important pentru voi, ca și număr, 39, 14 și 15. Energia aceasta feminină trebuie să aibă compasiune față de celălalt. E mic acum, dar cine știe până unde poate ajunge. Da? Trei și cu 9, 12, o nouă schimbare de perspectivă a acestui personaj, schimbare, schimbare. Care aduce, trebuie să aducă credință. Ia uite, fiți în prezent și visați la viitor. Și eventual mai căutați ceva prin Egiptul Antic. Chestiuni, mesaje. Și în astrologie, și în Egiptul Antic, eventual, și în Lemuria, unii dintre voi. When we dream, everything is possible. Deci totul începe cu un vis. N-a apărut șapte de cupe, dar probabil ce se întâmplă acum face parte din visul cuiva, care începe să se materializeze. Interesant. Că tot avem, ați avut doi oameni care cuvântează și manifestă prin cuvânt. Cuvântul nu este prima formă, e de fapt gândul. Gândul, visul și apoi cuvântul. Ce se întâmplă acum este manifestarea unor vise din trecut. Așadar, bucurați-vă de acest prezent, primii pași de manifestare, visați în continuare pentru că mai sunt multe lucruri în viitor de manifestat. De-aia trebuie să vă temperați, mai sunt multe lucruri de făcut. Cam atât. Sper că v-a plăcut. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și vă pup numai bine. Ceau, ceau!